Noi acum ne aflăm în Arica. Am coborât de pe munte pentru că ne-a prins o iarnă boliviană. Am așteptat două nopți la 5400 de metri altitudine. Și au venit în fiecare noapte, n-am avut fereastra respectivă ca să putem ataca vârful, fiind furtuni de zăpadă, foarte puternici. Iar în a treia noapte s-au terminat cu furtunile de zăpadă, în schimb au început să ningă cum ninge în țară, mocom așa. În tabără la noi acolo în 20 de minute s-au pus 20 de centimetri de zăpadă. Noi intrasem cu o mașină de teren la baza muntelui, care era undeva la 4800 de metri altitudine. Și dacă ningea, dacă continua ninsoarea mult timp, puteam rămâne blocați pe valea aia săptămâni întregi. Așa că a trebuit să evacuăm tabăra de asalt și a trebuit să coborâm toată echipa jos. Dar am coborât noaptea. Zăpada din ce în ce se depunea mai mare, am reușit să evacuăm toate taberele cu rucsaș foarte grei, că n-am avut timp să evacuăm pe rând taberele. A trebuit să, în cursul nopții a trebuit să încărcăm mașina. Retragerea a fost foarte dramatică. Aici, în zona respectivă, nu mai de 6 ani de zile și prima oară când e așa o zăpadă mare în zonă. Din nou, în azi urcăm, exact peste 3 zile, urcăm la 5200, dar în alt masiv, în Nevada Tres Cruces, se cheamă masivul, care are 6700 de metri altitudine. Iar după ce avem 5 zile la dispoziție să facem vârful respectiv, după care echipa de fete va pleca în Aconcagua.